material refers only to painting of the frame. After preparing, you can see it in part 2 material. Now I have to start to paint the frame and taking in consideration the two colors, pink and yellow, requested by my daughter. Now I'm using yellow. Acest material se referă doar la vopsirea cadrului. După pregătirea cadrului, acum trebuie să încep să vopsesc ținând cont de cele două culori, roz și galben, solicitate de fiica mea. Acum am hotărât să folosesc galben. It is really important to paint all the surfaces because I'm not sure which one will be visible and which not after the final assembly. Exactly for this reason I will turn the frame and paint in 3 layers before using the final coating with a protective coating to increase the scratch resistance. Este foarte important să vopsesc toate suprafețele, deoarece nu sunt sigur care dintre ele va fi vizibil și care nu după asamblarea finală. Exact din acest motiv, voi întoarce cadrul în suport și o să vopsesc în 3 straturi înainte de a folosi acoperirea finală cu lac pentru a crește rezistența la zgârieturi. By rotating the frame, the light angle is changing and helps me to see better the result, when I still have to paint and where is okay. Prin rotirea cadrului, unghiul luminii se schimbă și mă ajută să văd mai bine rezultatul, unde mai trebuie să vopsesc și unde este bine. Every defect that was not taken into account in the preparation phase now appears on the surface. Do not try to repair by putting more paint because it will leak and the result will be even more disastrous. Fiecare defect care nu a fost luat în considerare în faza de preparare apare acum la suprafață. Nu încercați să reparați punând mai multă vopsea, deoarece va scurge.
Until next time, do not forget to subscribe and hit the bell button in order to receive notifications when we upload new videos. Până data viitoare, nu uitați să vă abonați și să apăsați pe clopoțel pentru a primi notificări atunci când încărcăm videoclipuri noi. Yeah.